Sunt ultimele clipe din viața mea astă seară, care mai sunt eu în viață persoană fizică. Pentru că o să mă simt foarte bine, dintr-o dată o să adorm. Ne vedem la ora 2. Deci, așa. Unul care vede bine, că n-am încredere în voi ăștia mai mici așa, de vârstă. Ia dă-i, domnul. Iată. Nu mai mici de nimic, el filmează. A filmat, ca Dar cum ai învățat? Nu i-a spus strică niște apă. Deci, bă, țuică acolo. nu știu cum să fiu al dracu. Haide, bă! A, bă, e filmă. Deci, 2, 3, așa, pe geam, nu? Stai, nu vorbi, nu vorbi! Stai, mă, că râzi! Ia, 2, 3, să termină sticurile, Martin. Haide, bă, dracu, o dată! Ia. Bravo, bine, ușor. Pieptul înainte, pieptul înainte! Așa? Da, da! Privirea un pic tâmpită înainte. Hai, bă, bă, sus pe trei, la că și Bă, nu mai face să râcă, mă, nec! Cu semințe după aia! Bă, deci, ți-o vină tocăniță? Nu faci un poză cu el. Hai, bă, da! Fă-mă cu timpul ăla, o spate. Ultimele momente de viață, priviți-le! Nu că cam în 3 minute mă fac varză, stați liniștiți! Deci, să vă țin 2 bancuri? Acum! Acum că sunt eu! Maria cu Ion! Ion! Maria, Ioane, inima! Nu-i nimic, o ocolim! Ioane, tot ea, Ioane! Ioane, ești greu, toșcu! Ioane, ești greu, toșcu! Ioane, ești greu! Fă! Ne futem sau ne cântărim? Bă, iar ești tătun, mă? Nu! La băutură Se arată o minune, a început să se steleze lumina. Fii atent că și am observat, după un timp, încep să mă clar. Hai concurență, bă! Hai concurență! Mai scăpăm de el! Mai scăpăm de el! Să-i faci fără să mă puneți să pun capul! Odată cat! Deci uite, vă demonstrez că am început să rezist la băutură. Mai dau una. Hai, bă, termină cu prostile. Eu știu care mi-e limita, da? Și așa, bă, capul, ascultă, Să știi că în lateral n-are niciun obiectiv. Oh, Doamne, ce să mă mai retrag eu acum? Bă, care vrea cu camera, că doarme pe motor? Da, dorm sub motor în seara asta. Mă împăt, muci și dorm sub motor. Și mâine spui iară cum e... Numai să mă luați voi ușor de motorul al căruia dorm și mă puneți cu al meu. E cal mai mult. sunt 4 scaune puse aici. Băi, deci fii atent, Dane, tu mă-ai văd. Tu prima dușcă de țuică mi-ai dat. Deci ai băut Dane, țuică? când faci mașina, dai scaunul pe spate și dormi. Să dau, da, pe spate o să fie și murdar. Păi, ce să spun? Terminați, mă? Să mă iară oțelă mușchii. Mai zi un banc. Să vă mai zic un banc. N-ai nimic. N-am nimic. După asta bagă 2 beni. Bă, Bancuri. Urmă bă, vin. pe ăla, cu ce duci? Cu? Secunda. Secunda și... Aoleu! Unul! Îl întreabă pe Dumnezeu, băi! Îl întreabă unul pe Doamne! Doamne! Ce înseamnă pentru tine 1000 de ani? Și ăla ce să însemne? O secundă! Și $1.000.000! Un cent! Da și mie un cent! Ăsta, o secundă! Mai vede și ăla alea? Nu mai tare grăbă! Ce? Lasă! E greu! Iată, merg greu! Merg greu! Ăștia 2 ani, asta e mentală că se încinge cu furtuni, da, cu furtuni cu fierbe. Pe scade punctul fierbe. Aproape cu 80 de grade. Fii că vândule de ce? Ia, Bobo! Bobo! Noi uităm, în primul rând să mă lichid de acolo. Băi, deci fii atent, tu ai făcut exact pe toți, tu ai văzut că ai cerec acum? Bun.